Și așa să ne jucăm acest joc. Nu știu ce este chestia aia, dar am apăsat pe ea și... Ok, ce trebuie să fac? Play. Aici. Acum... Ok, nu înțeleg jocul, dar... Ok, se construiește pe aici orașul. Încercam repede. Nu înțeleg deloc nimic. Ok, avem aici două fete care vrea să se joace și trebuie să le punem pahare și în ăla. Mai pun. Las consolele. Eu au deja console. Ia. Gata. Jucați-vă. Asta este pisicuța drăguță. Ok, ia să vedem poza. Poza pe masă. Uitați și popcorn. Dacă vă jucați și... Stai, poate mult, pe bune. Cred că am lovit-o. Da. Aprind asta să nu vă fie cald. Ia și voi o carte. Scuză-mă. Scuzați-mă. Ok, ok, acum haideți. Fără jocul video. Hai, tu fă mâncare. Fă mâncare, da aici drumul la apă. Spală tigaia. Tu nu știi nimic, bă. Fata asta nu știe nimic ca să facă. Pe bune. Ce mâncare? Avem ceva la cuptor? Nope. Mă aduc și pe tine. Ok. Fără muzică. Nu înțeleg jocul, dar uite. Uitați, trebuie să vă pun o farfurie, nu. Uite, ție, cam asta nu vă trebuie. Nici asta. Uitați, una ție, nu, pune pe masă. Așa, numai așa, cu farfuria. Dacă nu e bine. Acum luați, poftim. Și tu ia asta. Ce-o fi? Și lua și pâine. Da. Ia piper și sare și mâncați, presupun. Ok. Ce? Măi! Bravo! Așa. Nu. Asta aici. Și cu asta. Asta aici. Cu asta. Nu prea bine.
Așa. Asta aici, punem aici. Astea la fel. Și asta aici. Caia mai așa. Pâinea asta mănâncă. Mănâncă. Mănâncă și tu pâinea. Nu vreți, da? În fine. Haideți. Tu pe toaletă. Așa. Da. Asta o aștepți aici. Aici. În fine. Pune la coș. Pune la coș. Tu nu știi să pui fetița la coș. Așa. Spală-te pe mâini. Spală-te pe mâini. Ok, gata, într-un fel s-a spălat. Nici nu te vezi în ochi, da? Dar hai să facem un duș. Mă duc să o aduc și pe surioara ta. Păi, fac un duș. Ei, lasă. Haide, închide-te. Ok, s-a închis. Ok. Acum luați vreo carte. Iau o carte și citește tu una. Și tu una. Ha, citiți. Eu mai văd aici, văd flori. Și pe asta. Și pe asta. Și pe asta mică și roșiile. Și asta mică. Și pun pe gârta. A, nu! Uite. Unde aici? Ok, la toate am dat. Asta mai așa. Nu! Nu va striga asta, dar nu-i bună pentru voie de băieți. Ok, mai, pune-te acolo. Păi. Uite, fiecare stă la locul lor. Așa, v-am schimbat. Ok, acum sunt cam multe pe masa asta. Hai să mai eliberăm și să punem aici. Asta o punem în bucătărie, pentru că acolo este locul. În frigider, nu știu. Îl pun și pe ea aici. Ai ceva de mâncare, uitați prăjiturelele. Le pun și pe el tot aici. Ok. Stai un pic, de ce s-a dat codul ăla? Ok, nu! Ah! Ajutor! Nu, așa. Luăm tot castronul. Îl punem aici. Asta ce caută pe masă? Farfurile astea nu vă trebuie. Hai mă, puneți-vă una peste alta. Ok, în bucătărie cu voi. Ăsta trebuie pe masă. Normal. Consoalele, numai bine le puneți voi aici pe un... Nu, aici. Pe toate? Nu credeți? Ok, asta ce caut aici. Aici, băi, unu. Ia le amândouă în mână, na. Haide.
E doar unul, cred. Băi, așa. Popcornul pe masă. Uite ce frumos am aranjat. Uite, stă și aici cu voi în pat. Dați-vă mai așa. Nu, în mână, în pat. Ok, pisicuță, du-te în pătuț și fănaie. Ok, paharul ăsta nu știu ce caut aici. Așa. De-asta să urci planta asta. Ok, asta merge degeaba aici. Dar, în fine. Avem ceva? Uite ce tare! Hai să spălăm. Spălăm și astea. Tot facem blună. Totul. Spălăm tot. Să mergem și pe aici. Prin baie. Să spălăm pe aici, pe jos. Ok. Și acum punem aici. Așa. Îl punem. Înapoi. Și gata. Apa asta merge degeaba. Și asta. Hai să facem o cafea. Gata. Punem aici una. Pe asta tot aici. E super tare ca să am jocul asta. Haide, nu putem să ieșim din casă. Uite, ia păpușica. Și tu. Ia o păpușică. Punem aici înapoi. Ok, încă nu m-am obișnuit, dar hai să spălăm niște haine pete, pentru că sunt murdare. Și pe asta. Așa, le spălăm. Sper că se spală. Nu ne trebuie. În frigider. Wow, aici putem să punem mâncarea. Nu am știut. Hai să punem acest torta pe aici. Pâinea o lăsăm aici pe farfuria aceea. Gemul tot aici pentru că gem, pune-te acolo. Ce ies? N-ai loc? Încarcă-te, fă ceva. Ei bine, atunci stai aici. Băi. Te bat. Bă, e greu. Nu mai e nimica. De ce nu se pune? Ce? Bine. Hai să facem și pe asta. De acolo, tigai. Lumina de la asta de ce e pornit? Nu pot să mă sting. Nu. Uitați-vă la altceva. Altceva, mă. Așa. Ok. Acum habar n-am ce să fac. Cu soarele ăsta nu pot... este noapte. Băi. Semilună. Haideți. Lăsați păpușelele.
Haideți la somn. Una doarme pe canapea. Dați. Pune-te acolo. Și tu la fel. Și pisicuța la fel. Ea doarme cu voi. E bine, tu doarme aici. Tot aprins, nu. De fapt, tot stins. Ok. Lumina asta trebuie stinsă. Și lumina asta trebuie stinsă. Și luna asta trebuie stinsă. Nu, luna. Ok, trebuie să dorm. Păi ea nu putea să o prinsă, nu? Ok. Este dimineața, nu? Stai. Nu, pentru că trebuie să le îmbrac. Stați aici. Pentru că trebuie să vă îmbrac. Poftim. Nu. Da, așa. În pijamale. Și tot în pijamale. Nu! Pijamale. Unde-s pijamalele? Așa. Așa, mă duc să le pun aici. Mergeți la somn. Și tu. Și pisica. Ok, o las aici să doarmă. Uite, am primit o nouă jucărie. Ce? Nu știam. Sunt afară. Ce-s astea? Ei bine, hai înapoi acasă. Unde-i casa? Vreau înapoi în casă. Înapoi în casă! Vreau un baby. Nu, vreau și băiețel. Vreau unul dintre ăstea cu codițe. Nu vreau. Nu. Înapoi la aceea. Băi. Te rog. Bine, dintre astea cu codițe. Bine, o vreau pe Adamico. Nu știu. O las în codițe. Sau... Nu vreau. Vreau să fie fetiță. Uite așa. Da, așa. Atâta. Nu. La păr. Gata. Atâta. Și la văzuri nu pot, nu cred. Nu? E așa? Aha. Vreau la asta. Așa. Ce tare sunt. Ce tare este. Pot să fac cum vreau eu. E foarte tare jocul ăsta. Am zis să mi le descarc și eu, pentru că vedeam într-una pe TikTok și îmi părea drăguț.
Eu cred că o vreau așa. Sau. Așa. Ok. Așa, nasul cu milare, sprâncenele cu mile are, gura cum o are ea, așa. Nu vreau. Mâinuțe. Vreau o fetiță așa micuță. Nu. Îmi place ăsta care l-are ea cu căpșunică. Șapcuța asta, poate nu vreau șapcă. Nu vreau șapcă. Nici pălărie, nici. Poate o bentiță, iar că îmi trebuie. Poate o secșă de pisicuță sau asta. Îmi place mai mult. Nope. Gata. Asta vreau să fie mama. Și sora după aceea. Mama. Asta e mama. Ok. Nu vreau albă. Așa. Foarte albă. Foarte albă. Uite, așa. La păr vreau așa în coc, cum o avea și aia mică. Așa oare? Nu. Așa. Dar un scurs nu se poate. Uite, asta? Nu, mai mult, îmi place rău. Uite că îmi place și așa. Vreau altă culoare. Vreau culoarea astea. La face deschis. Ok, nu-mi place ăștia. Gura, nope. Nu, e bun. Nu, rău această față care... Nu-mi place nici aia. Nu. Uite, asta e frumoasă pentru că... Sau asta. Asta e mai frumoasă. Nu, asta e mai frumoasă. Că vreau să fie așa matură. Nu. Hai că începe să-mi placă jocul. E super tare. Nu-mi place. Nu vreau nimica. Poate o pălărie, nu? Nu, poate. Această bandană e drăguță. Restul nu mai vreau nimica. Nu. Așa, nu. Nu mai vreau nimica. Poate e ceva pentru asta. Mică. Am văzut la mama și... Nu știu. Nu. La hainuțe numai de astea de... Nu e de ea? Am care juca și acolo. Nu. Gata. Acum sora. Sora vreau să fie așa, nu așa. O să-mi fac părul mare, adică... Nu. Vreau cu părul lung, dar nu cred că pot. Nu cu lung, ca la mama.
Nu. Vreau părul. Mi-l iau pe asta? Ne, normal că nu. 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 Poate găsești ceva la fete. Cred că îmi place așa sau... Nu, vreau așa. Și... Asta așa. Nu vreau blondul ăsta. Vreau roșu. E foarte deschis. Nu chiar. Cam așa. Așa. Uite, dacă îmi pun o culoare, îmi dă astea, deci vreau cu părul așa. Așa rămân. Sau așa. Așa îmi place mai mult. Nu, îmi place tot la ea. Asta vreau. În rest... La ea cred că ar merge o salopetă dintre astea. Sau... Sau cred că o să mai bine zis. Băieți. De băieți sunt alea. Da. Nu, cred că cu asta rămân. Vreau o șapcă. Sau... Haide aici. Niște pisicuță. Ne, gata. Ce tare este jocul! Și de acum un 3. Mergem la magazin. Sau ce-o fi ăsta? Vrem un câine. L-am luat. Îi luăm și mingea. Și osul. Stai. Și cuibul. Sau, stai. Aici. Aici. Putem să-i luăm tot, să luăm și pe el și să-l ducem aici și pe el aici. Hai să lăsăm cum era, pentru că el nu se pricepe și el da, și dacă face pe acolo niște greșeli și eu nu vreau să stic pe aici și după aia ar trebui să plătesc. Deci, uite, ea e săracă aici. Ok, știu că nu. Început să puțin și copilul ăsta. Ok. Stai, eu vreau aici acesta.
Ok, hai să plecăm, că deja am luat prea multe. Am făcut prea multe. Unde să mergem acum? E zi. Hai la asta, cu pisicuțe. Oare putem să ne luăm... Stați! Nu trebuia să mergem acasă să... Ce este asta? Ok, vreau să facem niște curat pe aici. Să spălăm. Pentru că este murdar. Hai că cred că iau toate animăluțele. Da. Și, ok, aici avem luăm. Hai să-i luăm pe toți aici. Luăm tot. Vreau tot. Hey. Știu că nu am vorbit nimic, dar hai acasă, pentru că mi-a ajuns toată plimbarea. Vreau să pun animăluțele pe undeva pe acolo. Ok, vreau acasă. Da. E acolo? Vreau acasă, unde e acasă? Eu vreau acasă. Aici? Aici? Aici, aici, unde? Hai acasă, eu zic. Da, dar nu știu cum merg acasă, sincer. Nu, vreau acasă, nu la cumpărături. Poate cumpărăm niște jucării. Ce? Ok. Hai acasă. Hai acasă, vreau acasă. Hai mă acasă, unde casa? Cred că
Aici e casa. Sper să fie casa, Doamne, nu știu să fie casa. Să fie casa, să fie casa. Strângeți pumnii să fie casa. Ah, nu e. Stai. Haide. Pe tine. Nu! Ia-le. Așa. Tu aici. Tu aici. Și unde e fata? Tu nu aici. Unde este fetița mică? Au! Uite-o în brațe la mine. Ok, X. Cutiile astea ne putem pune și noi aici. Nu mă, aici. Și pe asta aici. Și fetița asta aici. Să păzești astea. Noi cumpărăm niște chestioare. Aici... nu-mi place chestia. Nu-mi place. Nu-mi place. Ei bine, nu-mi place camioneta. Ok, hai să văd. Uite, asta îmi place mie. Hai să o cumpărăm atunci. Aveți niște pungi? Nu cred că au pungi, dar au. Uite, uite că au pungi. Normal să aibă pungi. Că doar... Ce? Asta nu aveam. Cutie cu tot. Ok, hai să văd. Hai să vedem ce cumpărăm. Ne. E drăguță. Asta e drăguță. Nu! Ia hainele. Hainele, da. În fine. O iau și pe asta. E frumoasă și asta. Pe asta nu vreau. Pe asta nu vreau. Stai. E drăguța aia. Băi. Du-te de aici. Așa. O iau. De fapt o luăm. Așa. O luăm. Că nu. Cumpărăm tot magazinul. Da, chiar tot magazinul. Hai să luăm și fundiță pentru sora mai mică. Hai să mai luăm și o altă pungă. Nu cred că mai cumpărăm nimica decât poate asta. Uite ce drăguție. Ba nu. Să cumpărăm o geantă. Punem în geantă. Încă o geantă. Și încă o geantă. Astea sunt pijamaluțe mici pentru copii micuți. Hai că luăm și dintre asta. Și încă de asta. Și încă o de asta. Nu vreau. O vreau pe asta. Ok. Pe asta. Nu-mi place. Hai să luăm și asta. Noi cumpărăm orice, dar fără bani. Ok. Cumpărăm astea. Uite-le. Uite, cumpărăm astea. Pe jos le punem. Nu vreau ochelari. Hai că dacă mai stă mult. Hai că deja mi-a ajuns. Hai să punem astea aici. Astea dă-mi-le mie. Cuțiile să vedem ce le mai le ia. Băi. Stai acolo. Fata.
vai de ea. Nu mai cumpăr nimic, că deja mai vreau și pe aia. Bine. Și pe ăsta. Păi, ok, haideți să plecăm. De acasă, pe bune. Dar cum fac asta? Poate aici e casa. Sper că e casa. Nu e casa. E o casă. Vreau acasă. De ce am venit în oraș când este noapte? Pe bune acum. Vreau acasă. Nu mai vreau aici. Ok, aici o să termin. Deci sper că v-a plăcut acest episod. Pa!